Da, Alex, să te văd acum. Ha, se vede? Adu-l un pic sus. Bun, bun. Ușor, ușor, ușor. Ușor. Ușor, ușor. Lasă, nu te grăbi. Nu te grăbi că intră el. Ușor. Luăm altul de lămus. Frumos. Bravo. Bravo, domnul Alex. Alex, campionul. Care l-a creat tot ăla, mă. Tot ăla-i. Nu e, bă, ăsta e mai lunguieț. Mai mare? Ja.